Miercuri, 12 martie, femeile social-democrate din toată țara s-au întrunit la Palatul Parlamentului. Alături de Simona Bucura-Oprescu, președinta Organizației Femeilor Social-Democrate, au participat și două personalități importante din cadrul formațiunii politice. Crin Antonescu, candidatul comun PSD-PNL-UDMR la alegerile prezidențiale, și Paul Stănescu, secretarul general al Partidului Social-Democrat. Organizația județeană a femeilor social-democrate Călăraș a fost reprezentată de Daniela Mihai, senatoare PSD, și Georgiana Teodorescu, vicepreședinte în biroul de conducere al Organizației Județene a Femeilor Social-Democrate Călăraș. Acestea susținând importanța femeilor în stabilitatea și progresul în societate. Partidul Social-Democrat este cunoscut pentru promovarea femeilor în funcțiile importante din stat, procentul membrilor PSD de sex feminin depășind 40%.